Mamă, tată, cu toată iubirea pe care tu o ai față de copilul tău, față de copiii tăi, este cazul să iei atitudine. Vedem cazurile gen Camelia Smicală, da? Cu ocazia asta, diaspora, tu, acum, ai ocazia perfectă să ieși și să vorbești, să le spui prietenilor, să le spui rudelor ce se întâmplă acolo în țara în care tu locuiești. Cât de ușor sunt luați copiii din casă în aceste centre, care în România deja sunt într-un număr de 150. Ei se pregătesc de dinainte. De unde știau că va trece legea asta? Mamă, tată, ridică-te, pruncii noștri, copiii noștri sunt în pericol. Am aici o listă. O parte din părinții cărora le-au fost luați copiii. Da, o parte din ei, despre care voi nici nu știți, poate știți 2-3 cazuri, sunt mai mulți decât am scris eu aici. Da? Și vă spun că în momentul de față, doamna Hermina Gheorghe, care se află în Danemarca și de ani de zile se chinuie cu acest sistem de tip Barne-Vernet, este cea care acum, în momentul ăsta, se află în greva foamei. Da? Pentru că nu mai știe ce să facă. Familia Florin Barbu și Claudia Racolta, copiii acestei familii au ajuns la o altă familie de tip tată-tată. Înțelegeți? Miki Agaro are voie doar de 2 ori pe an să-și vadă copiii. Căutați cazurile persoanelor respective și o să vedeți că nu este nimic în neregulă cu acei oameni. În neregulă este acest sistem care vor să-l implementeze în România prin acest PLX 145. Așa că, mamă, tată, ridică-te, pentru că este momentul să-ți aperi copiii.